Ce credeți? Da. Anul acesta avem semințe. Uitați-vă și voi cum arată. Da. Să știți că această pulpă se poate consuma. Mie personal nu-mi place. E un miros și undeva între măr și portocală. Și aici semințele acestea, ia, stați un pic că întindem așa, n-are nimic. Semințele acestea sunt acestea negre. Eu de obicei iau un șervețel, un șervețel și întind aceste semințe pe șervețel, ele se usucă, pulpa aceasta roșie se usucă și rămân semințele care se decojos foarte ușor de pe șervețel apoi. Așa o să fac și cu acest fruct, chiar dacă l-am mozolit acum aici. Da, anul acesta fructele se pare că au și semințe. Au fost ani în care în interior nu a existat nimic. A fost numai fructul acesta și în interior n-am avut nimic. Acum, dacă mă întrebați dacă din aceste semințe se pot obține plante, răspunsul este că da. Eu am plante crescute chiar aici în grădină din semințe pe care le-am aruncat după cum știți că fac eu de obicei, adică la întâmplare prin grădină. Și mi-au ieșit plântuțe, să știți. Nu... Haideți să vă arăt că văd acolo una. Ia stați un pic. Stați să vedem. Stați, v-am spus că e totul foarte uscat pe aici. Ia uitați pe aceasta. Stați să... Ia uitați. Da? Deci aceasta este o plântuță. Așa amărâtă cum este ea, dar dacă ați uda-o, situația ar fi alta. Este o plantă obținută din semințe. Aceasta și multe altele sunt plante obținute doar din semințe. Așa că dacă aveți floarea pasiunii în grădină și vreți să o înmulțiți, puteți să o înmulțiți prin aceste coarde. Deși eu n-am reușit, poate voi știți vreo metodă mai eficientă, sau din semințe. Din semințe eu am obținut cu brio atât plante în grădină cât și plante acasă în ghiveci. Plantele din ghiveci sunt mai micuțe și nu mi-au făcut până acum nicio floare, dar am înțeles de la voi în comentarii că sunt unii dintre voi la care floarea pasiunii a făcut flori chiar și în ghivești pe balcon. Așa că nu mi-am pierdut speranța nici acolo. S-ar putea totuși ca la mine pe balcon să fie cazul să iau un ghiveș mai mare.